Mamă, ce te-a tras de reche, Cosminelule. Mă rog, era de filmat chestia asta. Aoleu. Să dau și eu. Ți-am dat capac? N-am vrut. Cum adică n-ai vrut? Că n-am vrut. Uitați-vă ce vă mă, stai cu mine. Dau capac în pizza. Dar nu cu minte. Eu ți-am dat și... Eu dar o să fie spunând de 2 ori. Mă gândesc, mă rog, tu capa, vorbește. Iar. J37. Hai să mergem undeva sau... Demenții de noi. Dă-i și groșeaua, pai. Hai, repede. Ia repede, pula mea. Stai, bă, vesel, spașe, parcam. Hai, gata, oprește. E spartul, nu, dar mă rog. Ce? Mamă, gata, nu mai gata, așa, Spartul, uite-te. Stai-mă un pic. Bă, calcă mașina, idiotule. Mamă, foaie, N-am mă țin de asta, băi, nici de asta n-am. Ce-am făcut, doamnă? Ce-am făcut? Dar n-am făcut nimic eu. Dar mă... Ce scandal am făcut? N-am scris eu, a scris ăla. Adică a scris și eu, dar... Eu și cu el. Da. Și atunci de ce ai lăsat ăștia să facă? Asta nu mi-ai reacționat până acum, dar care să facă? Dar nu e frumos. Dacă așa vrea el să... Păi dar mă rog. Aoleu, Doamne! Ce? Da, n-ai stat. Mă, dar deranjează. Eu vreau să se joace frumos. Dar nu să strice. Fii frumos cu mingea. Uite, mie mi-a făcut aleia cu... Dacă nu făcea aleia mea cu ou, nu mă luam de. Ce-a făcut mă, doamne? Cum? Am făcut aleia, dacă nu făcea... Nu ne place să spargem mașinile cu mingea. Pula mea o făcut pe aia. Jetix. Aoleu. Dar nu i-am dat! Că eu am dat, Doamne, ce nebun să mă arunc. Doamne, ferește. A dat ăla mare, cu nou ieșe că eu. E căpata, dracu. Dă bă, unul în coadă, unul în coadă, unul în coadă.